și nu pot avea nimic drăguț. Știu. În continuare, Young Dylan pe Teen Nick. Dă tot ce ai mai bun. Zi de zi săptămâna aceasta. Cu jumătate de normă. Noua serie super hazlie care dă muncii și prieteniei un nou sens. Nu pierde cu jumătate de normă. În fiecare zi pe Teen Nick. Dă-i mai tare! Pentru că săptămâna viitoare, rapperul tău preferat este aici, cu un nou sezon din Young Dylan, cu un ritm nou, un stil nou, dar cu același Dylan. Prinde noile episoade din Tyler Perry prezintă Young Dylan, săptămâna viitoare de luni până vineri la 20:20 pe Teen Nick. Acum, pauză publicitară pe Teen Nick. Aceasta a fost pauza publicitară pe Teen Nick. Acum urmărești Young Dylan pe Teen Nick. Nu murdări podeaua. În continuare, cu jumătate de normă pe Teen Nick. Dă-i mai tare! Pentru că săptămâna viitoare, rapperul tău preferat este aici, cu un nou sezon din Young Dylan, cu un ritm nou, un stil nou, dar cu același Dylan. Prinde noile episoade din Tyler Perry prezintă Young Dylan, săptămâna viitoare de luni până vineri la 20:20 pe Teen Nick. Și acum, un moment exclusiv din culisele Forței Pericol. Nu pierde noile episoade din Forța Pericol. În fiecare zi pe Teen Nick. Acum, pauză publicitară pe Teen Nick. Aceasta a fost pauza publicitară pe Teen Nick. Nimic. Acum cu jumătate de normă pe Teen Nick.